Să-mi iau eu niște diamante. Aici, uite, stau. Îți mulțumesc. E foame. Mere, pui prăjit. Carne de vacă prăjită sau pește prăjit. Mere, pui, carne de vacă. Pește nu mi-a venit, carne de vacă nu mi-a venit. Așa. Bun. Bună ziua tuturor! Astăzi vă voi învăța cum să faceți acest mecanism care vă ia un cub așa de mare. O să aveți nevoie de... Uitați să le pun lucrurile astea aici. Așa. Bun. O să aveți nevoie de cuburi, butoane, sensori, așa se numește. Nu. Cum se numește? De ce se numește așa? Dispenser, redstone repeater, redstone torch. Toate aceste lucruri vă trebuie. Neapărat de restul. Așa, să luăm câte unul din fiecare. Creativ o să îți iei tot. Totuși, chiar dacă așa. Să începem cu 5 cuburi. 2, 3, 4, 5. Apoi se pune așa încă 5 de acestea stinse. Se pun 5 încă 5 cuburi. Se pune pe fiecare o torță. Opa. Apoi încă 5 cuburi. Încă o torță, aceasta trebuie neapărat să fie stinsă. Încă 5 cuburi. Aceasta neapărat trebuie să fie aprinsă. Așa, uite, trebuie să faceți ca și mine. La fel așa. Și aici, uite, unde nu-i nimic, puneți câte un redstone repeater. Și în locurile acestea puneți câte un dispenser. Așa ar trebui să vă arate, apropo, în fiecare loc aici jos, puneți unde asta. Aici, uite, desigur va fi plin. Oh, stai puțin, că am uitat. Stai că am uitat cum era firar. Știu că era aici. Ok, 2, 3, 4, 3, 2. Deci, în partea... Stai că iarăși am uitat. Uite ușor. Cum uite în partea asta aici, în ea trebuie neapărat ca să fie 2. Și înseamnă că aici, în ea, ar trebui să fie 2, 3, 4, 3, 2. Ok, așa ar trebui să arate. Așa este mecanismul. Așa.
Și apoi așa și așa arată mai frumos. Acest mecanism puteți face direct la voi acasă, că vă va arăta foarte bine. Și nu numai din cauza că îl camuflați. Și veți avea nevoie și de o găleată de apă. Și o găleată de apă. Opa. O să aveți încă nevoie de butoane. Dacă se întâmplă același lucru, din cauza că butoanele se puse direct jos și o să se întâmple asta cu ele. Ok. Unde l-am pus? Sus, dracii. Normal nu aici trebuie să-l pui, ca direct aici. Și apoi puneți apa în partea aia și apoi în partea asta și să puneți aici în fensuri cu ce vreți să puneți. Și butoane. Ok. Și așa. Hai să punem într-o sta, să zicem, să ne arunce niște de-astea. Într-o sta niște butoane, într-o sta niște... De asta de altă culoare. Op, noroc. Unde asta și atât. Acum am uitat din cauza că am... Hai că nu neapărat să-i contează. Așa, apoi vă gândiți ce să vă luați. Stați direct pe locul acesta, faceți așa, uite, frumos, pe jos, dar în locul acela unde vreți voi, ca să unde trebuie să stați, să... Așa. Să vedem dacă funcționează. Nici nu ce-am uitat eu. Butoane. Bun, funcționează. Deci, cam atâta cu acest tutorial. Ține 10 minute. Nu fi 10 minute. Vreau cât mai multe butoane, like-uri, comentarii și cam atât. Tot tacâmul, cum spune Rafael. Ok, la revedere!